Băi, fratele meu are Shelly și Barley la 1000 de trofee și în rest are toți brawl la 0, ești de bun? Ok, deci bună, numele este Nuhedy și bine am regăsit, fraților, la un episod. În episodul de azi, băi băieți, o să ne uităm peste mai multe conturi destul de imposibil de făcut în Brawl Stars, adică niște conturi mai rare pe care oamenii au reușit să facă niște cum se numește, niște performanțe inegalabile, băi fraților, niște chestii destul de wow, adică, bă, o să rămâneți și voi șocați cum am rămas și eu și am să vi le prezint în episodul de azi, de am găsit pe internet. Așa că dacă mai vreți episoade de genul acesta, nu uitați să rupeți brașul acela de like pentru că m-a ajutat enorm de mult treaba aceasta. Asta, fraților, haideți ca la acest episod să facem, habar n-am, hai să facem 7000 de like-uri, bă băieți, faceți-mi acolo o surpriză frumoasă și rupeți frajura cealaltă, pentru că unii dintre voi am vă observat că nu sunteți atenți și nu dați uneori like, chiar dacă mulți dintre voi vă uitați la clipuri, mulți nu dați like, așa că rupeți frajura cealaltă, pentru că mă știu foarte mult treaba aceasta, extrem de mult, mai mult decât credeți. Nu uitați de altfel să vă abonați la canal, să apăsați pe clopoțel și să-mi dați un follow pe Instagram la adresa DariusMatey, acolo, dacă vreți dați-mi mesaj, poate vorbim, dacă am timp și răspund la mesaje, nu știu exact. Dar mă găsiți acolo. Fără alte discuții, băi fraților, ce să vă mai zic decât haideți să trecem la videoclipul propriu zis. Ok, deci primul clip pe care vreau să vi-l arăt cu un cont de Brawl Stars. Videoclipul este mai vechi și poate tocmai de aceasta îl știți. Este un cont care, băi fraților, sunteți pregătiți? Are efectiv 0-3 vs 3 victorii, 0 solo victorii, 0 duo victorii, 0-0 win-uri la orice, dar are 9000 de trofee. Haideți să vă arăt. Deci, avem aici, fraților, videoclipul. Este un videoclip de la Ray, de la Ray Brawl Stars, probabil îl știți pe omul acesta. Este un YouTuber, o să aveți link în descriere de la videoclipul său. Deci, după cum vedeți, tipul are efectiv level, XP-ul are... Mamă, stai că îmi pică lumina. Așa, XP-ul are 78, are 9600 trofee, omul meu, deci e ceva 9600 trofee. Și după cum vedeți, fraților, are 0-3 vs 3 victorii, 0 solo victorii, 0 duo victorii, 0-0-0-0 orice. What? Să-mi explice și mie cineva treaba asta, după cum vedeți. Uitați-vă, dar bine, are și toți broi la Power 1. Ceea ce e din nou destul de bizar, după cum putem să ne dăm seama, pentru că nu prea ai cum așa ceva. Ori e hacker, ceea ce la asta mă gândesc, ori e hacker, ori i s-a buguit cumva contul, nu știu, una dintre ele, spuneți-mi voi în comentarii voi ce ziceți. Ori i s-a buguit contul, adică ori a făcut el ceva, i se buguiască contul sau i s-a buguit efectiv, sau e hacker. Habar n-am. Ăsta este primul cont, dar este ceva foarte, bă, efectiv foarte ciudat la treaba asta și nu știu ce e aici, adică ce vrea să reiese din treaba asta. Următorul cont pe care vreau să-l prezint este extrem, bă, ăsta este foarte ciudat, adică dacă am mai văzut conturi ciudate până acum, ăsta este total diferit. Deci uitați-vă, omul meu este aici un om care a intrat și el într-un match și a jucat un match cu niște băieți aici, a intrat el pe leaderboard și după cum vedeți, aici este un tip care are o poză cu Poco, dar nimic ciudat am putea spune, adică bă, până la urmă, care e ideea dacă are o poză cu Poco ce? Până când sunteți pregătiți, până când omul nostru de fapt este hacker sau este ceva dubios, pentru că are poză cu Poco, dar uitați-vă puțin, el nu are Poco, are doar Shelly, Barley și El Primo. Deci cum poate el să-și pună poză cu Poco? Deoarece uitați-vă, dacă voi nu știați, în caz că nu știați, dar probabil toți știați, dacă eu vreau, uite, de exemplu să-mi pun poză cu, nu știu, cu un brawl pe care nu l-am, îmi arată așa, știi? Și uite, this second requires collect, this second requires lua, adică tu ai nevoie de ei ca să poți să te joci cu ei, știi? Adică ca să poți să îți pui poză cu ei. Deci treaba asta este exclusă. Și omul nostru avea efectiv poză cu Poco. Adică, what? Ce e treaba asta, bă? Cum vine treaba asta, Supercellule? Ce se întâmplă? Următorul cont pe care vreau să vi-l prezint astăzi este un cont pe care l-am arătat eu pe un episod mai vechi de al meu, după cum vedeți, sunt aici, apar eu, în fine. Și este contul ăsta, Maxonic, care efectiv, uitați-vă, ăsta are 23 de victorii. Dar nu asta contează. Ideea e că are 23 de victorii doar la 3 vs 3, are 147 de trofee și omul meu are Jessie. Jessica Jessie, da, hai să zicem că Jessica Jessie, dar după cum vedeți se vede aici că l-are și pe Brock. Adică, what? După cum știți, Brock e la 1000 de trofee și Jessie în orice caz nu e la 147, deci vă dați voi seama că din nou,
e cam ciudată treaba, voi. Ce se întâmplă? Efectiv, ce se întâmplă și care e faza cu toate, cu toate nebunile astea, băi, fraților? Pentru că e foarte, foarte ciudat și contul acesta. Și, după cum vedeți, este în clanul Clashline. Deci este în clanul Clashline. Un alt cont ciudat pe care urmează să vi-l prezint este un tip care omul nostru este, arată ca un cont normal, are 2298 de trofee, toate bune, toate frumoase, bla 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 bla, după, hopa, după cum vezi acesta este contulețul, totul este ok, după cum vezi 29 trofee pe Barley, toate bune, toate frumoase, dar dacă vă uitați voi puțin mai așa, are 33, rank 33 pe Shelly, dar stați că nu se vede de webul meu, fiți pregătiți și vă las pe voi să ghiciți câte trofee are pe Shelly. 0 trofee, după cum se poate vedea acolo dacă sunteți atenți, are 0 trofee, ascultați-mă pe mine, credeți-mă doar că nu se vede de webul meu, dar are efectiv 0 trofee la rank 33. Da? Și eu, din câte știu, tu din moment ce ai un rank, după 500 de trofee, nu te mai lasă să scazi la 50 de trofee, ți se blochează automat și nu te mai lasă să scazi, ți scade 0 trofee, deci treaba asta nu merge. Așa că să-mi explice cineva cum a putut să scadă tipul ăsta la efectiv atât de puține trofee, băi nene, explica. Uitați-mi și mie, a scăzut efectiv fratele nostru la 0 trofee, 0 trofee, băi vere, cum vine asta mă? Mi se pare efectiv foarte nebunie și treaba asta și e destul de ciudată. Hai să trecem la următorul cont, bă, până acum doar conturi ciudate. Și în caz că nu vei era de ajuns, mai avem un tip care și ăsta are tot rank 33 la 0 trofee, Penita. Băi om, bă. Bă, explicați-mi și mie cum poate omul nostru să aibă rank 33 la 0 trofee pe Nita. Și după cum vezi, are 126 de trofee din 1300. Deci da, după cum se observă, omul nostru a scăzut. Adică se vede că a scăzut un pic și că a încercat el, dar nu poate să ajungă la chiar atât de puține trofee. Și cred că mai am pe clipul ăsta încă ceva și cred că ăsta e un clan ciudat sau... Hopa, mamă, pe ce am intrat? Am intrat pe ceva side ăsta de curse de mașini. În fine, după cum vedeți aici, este un clan care efectiv are 0 membri. Ăsta nu e un cont, este un clan care are efectiv 0 membri, 0 din 100 membri, fraților. Și este efectiv închis, dar are 0 membri. Dacă clanul ăsta nu mai trebuia să existe în momentul în care dai lift, clanul se șterge, dar clanul încă există, după cum vezi se numește Rage, are 0 trofee și are 0 membri. Bă, cum vine asta? Din nou, cum vine asta, voi fraților? Mi se pare niște lucruri destul de ciudate, dar de asemenea sunt niște lucruri unice și ca să ajungi la asemenea performanță trebuie să te un pic capul să faci așa ceva. Bun, mai avem încă un cont. Ăsta e nebuneala totală, fraților. Sper că sunteți pregătiți. Sunteți pregătiți? Fraților, este un tip care efectiv omul ăsta e atât de nebun încât a scăzut de la rank 35 pe toți broierii, i-a dus la 48. Așa mă, la 48 la 48 de trofee ți se blochează, nu te mai lasă să scazi. 48 de trofee sunt trofeele maxime de unde mai poți să scazi. De acolo nu mai e cum să scazi și după cum vezi omul nostru de la 48 de trofee a ajuns de la cât? De la rank 35. Vă dați seama, la trofee atât de multe, la 1000 plus trofee, a ajuns la 48 de trofee. Băi fraților, tipul ăsta, ceea ce îi se pare, bă, efectiv că trebuie să fii nebun la cap, adică gândește-te, chinui atât, muncești atât ca să-ți faci și tu, bă, până la urmă niște brawler la niște trofee destul de mari și apoi omul a scăzut. Eu sincer zic că, bă, frate, tipul ăsta n-avea cum să facă treaba asta fără măcar să dea un rege. Adică cred că azi, bă, eu nu mai suport jocul ăsta, mă pun și scad toți broii la rank 0. Altfel nu pot să-mi dau seama, pentru că treaba asta se mai făcea pe Clash Royale în momentul în care gen vrei să scazi pentru clanches, dacă știi cei care vă jucați Clash Royale sau chestii de genul ăsta, dar nu așa, mă, what? Adică de ce ai face treaba asta, văd, decât dacă ai fi nervos sau ai avea chef de troll, dar după numai troll îți vine când trebuie să urci în trofee. Păi da, măi fraților, cam asta a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut, sper că v-am distrat cu contulețele astea de nebuni așa. Multe dintre ele probabil nu se mai pot face și nu mai au cum să se facă, dar na, cam asta a fost cu episodul de azi. Eu am fost Matey. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi scrieți în comentarii ce mai vreți de la mine, să rupeți pronunciarea de like, e foarte, foarte important să facem episodul ăsta 7000 de like-uri, să-mi dați un follow pe Instagram la adresa, băi, foarte important, follow pe Instagram la adresa Darius Matey, facem acolo cât mai mulți follow-uri, cum ar fi să facem 40.000 de follow-uri. Și ce să mai zic, v-am
păcat eu am fost matey, băi fraților. Și ce să vă mai zic în afară decât că v-am pupat. Bye.